Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru luna mai 2026, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin comentarii frumoase, prin gândurile voastre bune și prin gesturile voastre de apreciere, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar pentru cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate că pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă. În felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele, mai ales dacă și activați acel clopoțel care vă va trimite notificări atunci când eu fac publicații noi. Desigur, sunt importante și like-urile și mai nou hype-urile care sunt esențiale pentru orice creator de conținut, cu atât mai mult și pentru mine. Oricum, eu vă mulțumesc anticipat pentru toate aceste gesturi minunate și acum haideți să trecem la această nouă lună, la luna florilor, care vine cu trei tipuri, să zicem așa, de energie, de la crescendo cât mai către calmitate. Avem pe 1 mai o lună plină în Scorpion, care aduce o energie foarte puternică, emoții foarte puternice, situații care pot dezvălui lucruri ascunse și care ne fac așa să simțim că viața noastră e ca într-o furtună. Dar pe 16 mai, când avem o lună nouă în Taur, lucrurile încep să se mai echilibreze, dorința noastră devine mai mare atunci când vrem să alegem ceva, să o facem într-un mod cât mai calculat, cât mai bine gândit, apare nevoia de a fi cât mai echilibrați și de a stabiliza anumite situații din viața noastră. Avem desigur a doua lună plină, un fenomen mai rar întâlnit și care se mai numește și luna albastră. De ce? Pentru că se întâmplă în aceeași lună calendaristică. În mod normal, în fiecare lună anului avem decât o singură lună plină, dar în mai, uite, se întâmplă acest aspect mai rar, dar nu imposibil, așa că pe 31 mai avem lună plină în Săgetător, care, desigur, continuă această transformare de energie în ceva mult mai bun. De ce? Pentru că încep să se vadă lucrurile mult mai clar și se începe așa să se vadă o direcție. E acea luminiță de la capătul tunelului sau acel țărm după o furtună foarte puternică. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor, din Vărsător, aș spune că luna mai pentru voi, sau cel puțin voi în această lună, veți pune foarte mult accent pe casă, pe familie, chiar dacă pe plan poate profesional sau financiar pot apărea mici blocaje sau amânări, mai ales dacă sunteți într-o căutare la nivel profesional sau vis-a-vis de anumite situații financiare. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, cei care sunteți poate într-o relație, se pare că pot apărea tensiuni, mai ales acolo unde emoțiile parcă nu mai pot fi controlate. Așa că lucrurile se pot inflama foarte, foarte rapid, mai ales în prima jumătate a lui mai și mai ales pentru cei care aveți poate lună, Venus sau chiar ascendentul în Scorpion cu predilecție, dar și în celelalte zodii de apă. Pe de altă parte, cei singurei, voi cei singurei, dragii mei, pentru voi apare nevoia de stabilitate, cel puțin sentimentală, adică și dacă e să găsiți pe cineva, trebuie să fie cineva stabil.
Acum, haideți să trecem și la cărțile noastre. Prima săptămână din mai, mare grijă pentru că puteți avea ceva de a face cu autoritățile, cu legea sau cu persoane care lucrează în aceste instituții ale statului. Acum poate să fie pe orice plan al vieții, și cotidiene, și profesionale, și financiare, da? Indiferent și legate de partea asta sentimentală a vieții, este o implicare, să-i spunem așa, cu ceva legal sau cu o autoritate, care, desigur, în a doua săptămână vă veți resimți cu o mică criză financiară. Asta în urma poate a unei cheltuieli destul de măricele sau unei investiții destul de mari, dar așa cum bine am văzut, partea asta profesional financiară e posibil să vă cam piște, să zic așa, în această lună. Vom vedea și ce ne spune tarotul. Dar, din câte văd, această probabil criză financiară e o problemă temporară, care se va prelungi probabil și în a doua și în a treia săptămână. Este ceva temporar, nu este de durată, iar sfârșitul de mai se vede clar influența lunii pline în Săgetător, pentru că sunt niște șanse bune care se deschid pentru voi către sfârșitul lui mai. Haideți să vedem totuși care este energia generală pentru voi, dragilor, din Vărsător. Nu știu de ce, vă spun, intuitiv îmi vine, aveți grijă cum mergeți cu mașina. Cu mașina, cu orice mijloc de transport, în prima săptămână din mai, pentru că e posibil chiar să nu luați vreo amendă de viteză, de mai știu eu ce. Așa că fiți un pic atenți în prima săptămână. Lucrul ăsta l-am avut, mi-a venit intuitiv în cap de când l-am văzut și nu pot să trec fără să vi-l spun. Haideți să vedem acum care este energia generală pentru voi, dragilor, din Vărsător în luna mai. Fructificări, dragilor. O energie frumoasă. O energie frumoasă și să știți că va avea legătură. Ce faceți acum, posibil să aibă legătură cu luna septembrie sau va da rezultate undeva în septembrie, când avem luna recoltei. Este o energie de fructificare, de faptul că unii dintre voi ați muncit mult să ajungeți, poate să aveți ceea ce aveți sau să vă bucurați de rezultatul muncii voastre. Este de asemenea și un îndemn de a avea un pic mai multă grijă de propriul organism. Încercați să acordați atenție acelor semnale pe care vi le dă propriul corp. Că, nu știu, aveți dureri de cap, că poate probleme cu respirația sau, nu știu, de obicei la voi picioarele și circulația sanguină, sistemul nervos periferic, asta înseamnă mâinile, da? Palma, mâinile, degetele și cele de la picioare. Dacă vedeți că vă dă semnale că ar trebui să vedeți ce se întâmplă acolo, nu stați, da? Încercați totuși să vă căutați, să vedeți de fapt ce se întâmplă. Dar, cum am mai spus, și avem ca și numere, avem 3, 7, 10 sau 37, care poate avea o anumită simbolistică pentru voi. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul.
Ce bine pentru dragii mei din Vărsător în luna mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Hei, hei, hei. Dragilor, pentru cei care vreți să ascultați videoclipurile mele, lecturile mele în limba engleză, dar cu voce, și nu, cum să spun eu, nu vă place acest lucru, nu fac eu, este ceva care îl face YouTube automat și eu l-am lăsat așa în ideea că, sunt persoane care nu pot vedea, dar pot auzi. Tocmai de aceea l-am lăsat, în așa fel încât tot publicul să aibă acces la lecturile mele într-o formă sau alta. Dar dacă voi aveți posibilitatea să vedeți subtitrajul și vreți să-mi ascultați vocea originală, asta se poate dezactiva din setările voastre de acolo de unde urmăriți, din contul vostru de YouTube. Bun, haideți să mergem mai departe și partea profesională. Să știți că partea profesională este destul de interesantă. De ce? Pentru că pe de o parte avem un as de bâte care este chiar foarte bun când e vorba de muncă, dar pe de altă parte avem și un 8 de cupe și pusnicul. Nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva, dar pusnicul în cazul acesta vorbește despre o perioadă de timp în care voi veți analiza, veți planifica foarte bine înainte de a lua o anumită decizie, pentru că e vorba de o decizie care implică a lăsa în urmă poate un job, o afacere, o colaborare, o ceva. De ce este impulsionată această decizie? De o ofertă bună, de o ofertă nouă legată de muncă, legată de proiecte concrete, de nou job, de o nouă afacere care, desigur, poate să fie la început, dar care pare că are un potențial foarte mare. Și atunci o să vă luați timpul necesar în luarea acestei decizii, pentru că asta implică ca voi să lăsați în urmă ceva. Că e un job, cum am mai spus, că e un proiect, că e o afacere la care poate voi ați lucrat de-a lungul timpului și la care ați pus poate suflet. E posibil să părăsiți, poate să implice părăsirea unei colaborări cu altcineva. Da? De ce apare această oportunitate care, cel puțin la prima vedere, se potrivește oarecum un pic mai bine cu așteptările tale. Și parcă în dorința voastră de a evita anumite probleme, da, și să plece așa pur și simplu, cumva analizați foarte bine acest aspect și nu e rău că faceți acest lucru, dacă mă întrebați pe mine, pentru că vă documentați, chiar aș spune, chiar vă puteți documenta discret așa, să obțineți informații online, să vă consultați poate cu niște experți, adică nu faceți, încă nu dați un răspuns ferm acestei oferte până nu analizați voi toate lucrurile, și asta se poate întâmpla chiar cu atât mai mult cu cei care aveți poate și un ascendent în Fecioară. Pe de altă parte, ce aș mai vrea eu să spun este că trebuie să aveți, e și un avertisment aici, totuși nu întârziați prea mult, e bine să fii cât mai informat, e bine să știi exact despre ce este vorba, dar totuși nici să o trăgănezi prea mult, pentru că e totuși o ofertă care astăzi e, peste vreo săptămână, două, nu se știe dacă mai e. Adică totuși să nu le întârziați
prea mult. Pe partea asta financiară, pe partea financiară avem zodia Leu, zodii de foc, zodia Taur, de asemenea, deci avem Berbec, Leu sau Săgetător, dar cu predilecție mea mi-apare zodia Leu, așa că pe partea bănuților, din câte văd eu aici, sunt șanse de abundență, sunt șanse totuși să obțineți niște bănuți sau o situație financiară să se rezolve, dar să știți că nu oricum. Trebuie să aveți o comunicare cât mai calmă, cât mai inspirată, să spunem așa, și să nu vă avântați așa ca leii în luptă. Cavalerul ăsta de bâte îmi spune că există o șansă care nu vine mereu. Este ceva ce vine rapid în viața voastră, este temporar, probabil că ori o sumă de bani, ori o situație care să te ajute să obții o anumită stabilitate financiară, este ceva temporar, dar în același timp vă poate aduce, cum am mai spus, posibile câștiguri rapide. Cum? Uite că acțiuni îndrăznețe sau pur și simplu o oportunitate de care poate ar fi bine să profiți, dar desigur cu atenție la anumite riscuri și să o faci într-un mod, cum să spun eu, în care trebuie să ai o anumită stăpânire de sine. Să acționezi cu răbdare, cu perseverență, dar într-un mod, cum să spun eu, fără dialog dur, uite că nu vine mie în cap acum să o faceți cât mai diplomat posibil, pentru că chiar puteți obține o sumă de bani într-un mod foarte rapid și care să vă și stabilizeze un pic finanțele. Este o lună foarte propice pentru cei care își câștigă bănuții, nu știu, din produse făcute din grădinărit, artă, mai mult pe partea asta. Dar, așa, per general, să știți că banii pe care îi veți putea obține într-un mod destul de rapid, fiind atenți la micile riscuri care pot apărea, pe voi vă poate ajuta chiar să, nu știu, să dați drumul la vreun hobby sau pur și simplu la o pasiune de-a voastră sau pur și simplu să vă planificați și voi o mică vacanță. Haideți să vedem cu dragostea cum stați. Cei care sunteți într-o relație, aici avem arcanul vostru. Dragilor dragi, voi la început de lună așa, cum am mai spus, pot apărea tensiune, au spus-o și astrele, mi-o spun și mie cărțile, pot apărea cu turnul aici mici tensiuni. Și asta unde emoțiile sunt mult mai greu de controlat. Dar să știți că nu rămân lucrurile așa. Turnul pentru cei care sunteți într-o relație îmi poate vorbi de certuri, de faptul că ceva se află, că relația trece așa printr-o mică criză care parcă vă obligă pe amândoi să schimbați cumva modul în care funcționează relația voastră. Avem arcanul vostru care vă reprezintă, dragilor, din Vărsător. Și asta îmi spune că chiar dacă se va întâmpla aceste mici tensiuni, vă spun mici pentru că mie nu mi-arată că sunt ceva wow. E într-adevăr, poate când unul este nervos, celălalt, dar de ce ești nervos, dar cu ce am greșit? Și apar aceste mici fricțiuni în relație care desigur nu sunt de dorit pentru că ele pot escalada, dar totuși din câte văd eu aici cu arcanul major Steaua, care vă și reprezintă, se pare că veți trece totuși printr-o perioadă de vindecare după aceste conflicte, după aceste dificultăți și chiar ambele persoane, ambii parteneri, cumva reîncep să aibă un pic de încredere unul
în celălalt, în așa fel încât să-și facă și planuri de viitor. Iar acest cavaler de cupe, nu știu dacă voi aveți în viața voastră zodii de apă, Rac, sau Scorpion, cu atât mai mult, dar acest cavaler de cupe mie îmi vorbește de romantism. De romantism, de surprize, de gesturi drăguțe, pline de mici scrisorele, mesaje, cadouri simbolice, da? Sau chiar invitații la evenimente speciale care, desigur, nu fac altceva decât să confere acel moment bun ca pasiunea dintre voi totuși să se reînnoiască și să crească această conexiune emoțională. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. Foarte interesant, la voi se repetă cifra 5. Există un cumul de factori care vă fac să fiți destul de pesimiști, dragilor, dar să știți că lucrurile astea vor trece. Avem un 5 de spade, poate ați avut, nu știu, o anumită tensiune, conflicte cu anumite persoane care poate chiar nici măcar nu meritau atenția voastră, cu atât mai mult energia pe care voi ați consumat-o în aceste tensiuni și conflicte cu persoane care poate chiar nu meritau. Nu meritau în sensul, nu merita ca tu să te angajezi în acele conflicte. Iar 5 de cupe îmi vorbește de acele situații în care simți că ceva s-a pierdut, ai o dezamăgire probabil vis-a-vis de relații sentimentale în general, care ai observat că nu funcționează. Acum eu ce să vă spun, nu e bine nici să evitați, dragilor, experiențele viitoare. Poate că nu ar trebui să vă concentrați doar pe trecut și să nu, în felul acesta, să nu mai vedeți că există șanse noi. Și ca să eviți relațiile de teamă că să nu fi rănit, trebuie să ne readucem aminte că avem o singură viață. Nu avem mai multe, în care trebuie să înglobăm câte un pic din toate. Din ce văd eu aici, într-adevăr, probabil că până pe la jumătatea lui mai, toate aceste, cum am mai spus, conflicte, stări de... Putem vorbi de o anumită persoană sau o situație, cum am mai spus, conflictuală, care pur și simplu te provoacă, vrei, nu vrei, să vezi un adevăr. Să vezi un adevăr și te îndeamnă, de fapt, să înveți o anumită lecție, chiar dacă este un eșec amoros. Da? Să înveți anumite lecții și odată cu dezamăgirea, cu durerea, cu starea asta nu tocmai plăcută, totuși vin și lecțiile și așa cum de multe ori o spun, cel puțin de fiecare dată când am ocazia, înțelepciunea, să știți că cea mai bună înțelepciune vine din doi factori, din două locuri. Vine prin cunoaștere și vine prin experiențele astea de viață, care în marea lor majoritate, care sunt lecțiile cele mai bune? Alea care ne aduc, culmea, dezamăgiri, durere, pentru că ne marchează. Dar, ca să terminăm așa într-un mod mai pozitiv, avem și un 4 de bâte. 4 de bâte, dragilor, totuși îmi arată o ușoară stabilitate către sfârșitul lui mai și îmi spune că chiar sunt șanse noi, nu știu, poate trebuie să participați la un eveniment și acolo să întâlniți chiar acele persoane care să vă scoată din această energie de tristețe, dezamăgire și de blocaj. Da? Așa că aveți șanse să întâlniți oameni noi la diferite evenimente și care să vă schimbe un pic așa și să vă scoată din această energie negativă. Haideți să vedem și care este mesajul Universului pentru voi, dragilor, din Vărsător. Sunt foarte multe, voi lăsa decât acesta care s-a întors. Haideți să vedem.
Dă-i drumul vechilor îndoieli, renunță, lasă-le în urmă și vechilor frici. În momentul acesta se produc anumite schimbări care sunt necesare pentru un scop mai înalt, un scop mai bun. Aceste schimbări s-au lăsat mult timp așteptate, așa că lasă trecutul acolo unde aparține în trecut. Ai încredere în ai încredere că totul se va, cum să spun, fiecare lucru se va pune la locul lui. Ai încredere de fapt în timpul divin, în timpul fiecăruia până la urmă, da? Este de fapt, mai pe scurt așa și pe înțelesul tuturor, o lună în care poate trebuie să renunțați la anumite îndoieli, temeri, să lăsați ca anumite schimbări să se producă, să nu vă luptați cu ele, pentru că suntem într-o epocă în care schimbările, după cum bine vedem, se întâmplă de la o zi la alta, deci trebuie să le îmbrățișăm și să le gestionăm într-o manieră cât mai bună, așa că se pare că pentru voi aceste schimbări erau așteptate de multă vreme. Așa că nu vă lăsați prinși în blocajul trecutului, în mirajul trecutului și fiți atenți la ceea ce se întâmplă în prezent. Pentru că toate vin la timpul lor. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și dorindu-vă o lună mai, o lună a florilor cât mai frumoasă, cât mai plină de tot ceea ce voi vă doriți. Nu rămâne decât să vă mulțumesc tuturor că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și lăsați desigur ca pacea, iubirea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.